Practic eu aici am învățat să scriu, să fiu ceea ce sunt. Am venit în 1993, aveam vârsta de 3-4 ani. Am venit chiar la începutul organizației, casele încă se amenajau, era o atmosferă foarte plăcută de familie, familială. Mi-a făcut plăcere să petrec aceste ani aici, până la 14 ani. După aceea am făcut un liceu de matematică intensiv informatică, am devenit asistent de programator și apoi am studiat facultatea de cibernetică, ceea ce mi-a oferit posibilitatea să devin inginer programator. Și după ce am terminat facultatea de cibernetică, am studiat 2 mastere în același timp, științe politice și project management. Și acum sunt antreprenor, filantrop, am o companie de IT, am 10 angajați, am o fundație, o școală pentru părinți, care funcționează deja de 3 ani în România, un proiect pilot care dorim să-l multiplicăm la nivel național în România. El menține legătura permanent cu noi și suntem recunoscători că încearcă să contribuie de fiecare dată așa cum poate. El ne recomandă și de fiecare dată primim atât sponsorizări cât și trimite oameni de bine alături și aici mă refer în special la voluntari. Lucian este un tânăr de succes, e clar că a reușit din punct de vedere profesional, pe lângă faptul că și-a recunoscut și și-a știut întotdeauna resursele, a accesat cu multă deschidere absolut toate oportunitățile care l-au ajutat cumva să crească. Datorită celor de la SOS am avut foarte multe oportunități și resurse și care m-au ajutat să mă dezvolt pentru ceea ce sunt acum, pentru care le mulțumesc.